Bună tuturor! Așa cum am promis, vin cu partea a doua. Mai departe, voi mai adăuga câteva detalii și puțină culoare pentru a avea un aspect mai realistic. Așa cum am spus și mai anterior, ce ține de design ar trebui să fie la alegerea fiecăruia. Eu am simțit că parcă lipsește ceva și de aceea m-am decis să mai adaug o bordură și la partea superioară, cât și jos la talpă. După cum urmează să vedeți, o să am ceva de furcă cu adăugarea detaliilor noi și anume, mă repet, pasta aceasta nu este cea cu care m-am împăcat eu și având în vedere că se adaugă o pastă proaspătă, ca să zic așa, proaspăt frământată la o pastă care a fost deja uscată, trebuie puțin insistat, dar nu este nimic imposibil. Și pentru a nu a vă plictisi, în timp ce urmăriți cum aplic extrem de meticulos noile detalii, vă voi vorbi puțin despre pasta de zahăr. Mă voi adresa în speță celor care sunt la început de drum și celor care sunt interesați să lucreze cu pasta de zahăr pe viitor. Și nu o să vorbesc în calitate de expertă, pentru că modelez doar de 1 an și 8 luni, ca să fiu mai exactă. O să vorbesc doar din prisma experienței acumulate în această perioadă. În practica aceasta, materia de bază este pasta de zahăr și ustensilele au rolul lor, dar cea mai importantă este materia primă cu care lucrăm și de aceea este important să alegem o pastă de zahăr ca să ne ușureze munca. Alegerea pastei se face în funcție de ceea ce doriți să faceți cu ea și viteza cu care lucrați. Sunt mai multe tipuri de pastă de zahăr, pentru modelat, pentru îmbrăcarea toturilor, pasta pentru sculptat, pasta pentru crearea florilor, există și ciocolată de modelat pentru cine preferă gustul ciocolatei. Sunt chiar și persoane care își produc singure pasta de zahăr sau combină diferite tipuri de pastă de zahăr. Ceea ce vreau să spun este să testați puțin la început, eventual să achiziționați în cantități mai mici până descoperiți materialul ideal cu care să lucrați. Și spun asta pentru că sunt persoane care au renunțat a mai încercat doar pentru că au folosit materialul nepotrivit și au crezut că nereușita consta doar în abilitățile lor de modelare. Dar nu este așa și o spun din propria experiență, mai ales atunci când ești la început, nu poți avea un rezultat extraordinar cu un material nepotrivit sau de calitate inferioară. Fiecare dintre noi este mai mult sau mai puțin înzestrat cu talent, dar pentru a ne întări și dezvolta abilitățile este primordial să lucrăm cu ce trebuie. Cam asta am avut de spus. Acum sunt sigură că mulți se vor întreba cu ce pastă lucrez eu. Am cam vrut să evit să fac reclamă, dar doresc să nu las întrebări nerăspunse. Așa că actual lucrez în principal cu pasta modelatoare de la marca Saracino. Tot de la ei folosesc și pasta pentru flori și ciocolata modelatoare. Celelalte sortimente pe care le au nu le-am testat până acum. În clipul precedent am vorbit puțin despre materiale și ustensile, printre care și acele plastice care se văd acum în imagine. De data asta mi-am făcut puțin temele și am căutat produsul comandant pentru a vedea denumirea produsului. În germană se numesc Teigstäbe, ceea ce s-ar traduce bețe de aluat. Eu am achiziționat setul de 3 dimensiuni, de 1,5, 35 mm grosime și 35 cm lungime. Dacă voi știți exact cum se numesc, puteți să mă informați și pe mine.
A venit și momentul folosirii culorilor. Îmi place să adaug la lucrările mele puțină culoare. Consider că oferă o oarecare dimensiune în plus și parcă prind viață. Așa că pentru accente de genul acesta, cele mai potrivite sunt culorile tip pudră, pentru că se pot estompa cu ușurință. La fel ca și în cazul culorilor tip gel, dacă doriți să corectați ceva, este de ajuns să umeziți o pensulă curată în apă sau cu o hârtie de bucătărie. Eu, dacă am de făcut o corectură mică, atunci folosesc pensula, iar la suprafețele mai mari de șters folosesc hârtia de bucătărie. Cam asta a fost. Sper că v-am fost de folos și în următorul clip vă voi arăta cum am modelat și restul obiectelor. Acesta este al doilea clip pe care îl creez, așa că sunt deschisă către noi sugestii, critici, îmbunătățiri sau dacă doriți să vorbesc despre ceva anume sau poate preferați clipurile unde vorbesc mai puțin și cu mai multă muzică pe fundal, vă rog să-mi dați de știre. Vă mulțumesc și pe curând!